Viețile mele, vă pup. Am mai trecut un an, am împlinit 27 de ani. Bă, vă vine să credeți, mă, mânca faci pura voastră. 27 de ani, mai am 3 ani și fac 30 de ani. Mie tot nu-mi vine să cred. Am făcut și un live aseară cu mulți dintre voi, ați fost acolo, mi-a zis la mulți ani și prin mesajele de pe live. Ce s-aude, mă, mâncați? Da, e de la noi? Nu, e un câine. Vai, mamă, pe bune. Mi-a zis foarte mulți și prin... Bă, tași, mă, să filmez și eu. M-am ascultat. Sunt îmbunător, am 27 de ani totuși. Mi-a scris foarte mult și pe Instagram și în comentarii la clip și vă mulțumesc din suflet, frate, pentru fiecare gând, pentru fiecare mesaj, pentru fiecare click acolo pe videoclip, pentru fiecare ajutor pe care mi l-ați oferit. Practic, fără voi nu ajungeam aici, sau cel puțin nu ajungeam aici fericit. Da, Tibi. Ce faci, măi? Uite, bine, filmam un clip. Tu ce faci? Uite, mă duc spre casă. Bă, frate, nu cred că pot să vin diseară. Dacă începi așa cu astea, ia gata. Fix cu orele dinaintea petrecerii de sună lumea să se scuze. Bă, eu nu pot să ajung. Eu nu pot să așa, mi s-a întâmplat nu știu ce. Dar ce să facem? Aia e până la urmă. Viețile mele, eu chiar dacă am făcut 27 de ani, mă bucur că anul ăsta măcar am putut să sărbătoresc alături de voi. Pentru că anul trecut știți că am fost plecat la Power Couple și n-am reușit să facem nici live, n-am reușit să facem nicio petrecere, niciun clip, nimic, adică și s-a simțit, la mine cel puțin. Hai să fac și eu un grătar, frate, că n-am mai făcut un grătar cu tovarășii de o grămadă de timp. Și bineînțeles că vine grătaragiu șef, adică tata. L-am chemat pe tata să facă el cum știe, să-și facă talentul pe aici. Și am închiriat o vilă, viețile mele, în speranța că facem un grătar și stăm și noi la aer liber. Îmi place foarte mult că, uitați, asta e curtea vilei pe care am închiriat-o și îmi plăcea foarte mult că e foarte mult spațiu, știi? Adică puteam să stăm aici, la un păhăre, la o vorbă, la o sămânță, la un grătar, la o astea, dar ce credeți? Fix când e ziua mea acum, e foarte urât afară, adică uitați-vă ce înnorat e. Nu e problemă că e înnorat, dar e o problemă că bate foarte tare vântul. Cred că în 2-3 ore maxim vom fi nevoiți să ne mutăm înăuntru, maxim stăm băieții cumva afară și fetele înăuntru, sau nu știu cum să facem. Până la urmă, nu mai contează cum stăm, contează să fim aici cu toți. Și hai să vă arăt acum, viețile mele, cum e și înăuntru. Am intrat, deci cam asta este intrarea aici. Baie, deci două băi. În stânga aici avem un mini separeu, să zic așa. Aici avem bucătăria. Uite un tablou, că nu știu cine e doamna asta. Și acum, practic, dacă o să ne mutăm înăuntru, o să stăm în vila asta mare. Ia uite ce lumini aici, direct club. Aici e iubirea mea care se machiază. Ia uitați-o pe principesa. Aici e vagabondul ăsta de stă aici. Ia uite-l, mâncaia jura, uite ce aranjat, frumos, hear me out. Avem aici o masă de biliard. Ia uite, nu știu dacă o să se joace cineva biliard. Păi e chiar mare rău de tot vila asta. Bine, nu e extraordinară, dar e ok. E o petrecere până la urmă, viețile mele, între prieteni. Ce Doamne iartă-mă. Și sus la etaj, uite, avem camera asta. Bă, da, lumini n-avem, mă. Avem un dulap aici în cobaie, care nu e neapărat rea. Avem două, așa, un pat. What? Ăsta e un pat și e despărțit cu un geam de sticlă și e alt pat. Mă, ce vilă e asta, unde am venit? A, uite, mă, să trage aici, mă, frate. Să trage aici perdeaua. Dar oare de ce e geam de sticlă aici, gen? Cred că e pentru anumite, nu știu, preferințe. Nu știu unde am nimerit viețile mele. Eu doar noi avem treabă cu petrecerea, nu cu altceva. Ia uite, aici e lumină. Da, aici vine lumină de afară. Ce tare e geamul ăsta pe tavan aici. Mamă, dar câte camere, bă! Mai avem aici o cameră cu baie. Uite, un dormitor. Ia uite, încă una. Câta balconul, ia uite. Tot bate vântul, bă. Și mai e o cameră, cred că aici în stânga, ia. Da, uite, mai e o cameră aici, tot așa, cu un pat mare, cu un televizor, cred că cu cel mai mare televizor, mamă, nu se vede nimic. Merg astea? Așa, mă, bă, aici avem măcar lumini. Bă, să mă, nu cred că am făcut plumul ăsta viețile mele. Numai până întuneric l-am făcut night vision. Uitați-vă ce sunt, umbra umbrelor. O, să rămână. Ce faceți? Bine să trăiți. Poți viața mea. Ia să vedem, primii ajungi cine? Au venit doi indivizi puternici.
Uite, cel mai punctual să fie Danielus. Viața aia cel mai punctual, mă, dintre toți mâncați așa ochii tăi. Totdeauna punctual. Aia zic, să vede disciplina, frate. Te pup, mersi mule tot. Te pup, viața mea. Doamne ajută. Asta e pentru mine, mersi frumos. Te pup, Iule. Bă, dar fix ăștia cu sporturile de contact au. Totdeauna, trebuie să fii punctual. Ce faci, mă, viața aia? V-ați vorbit voi ăștia să faceți un sparring la început? Eu m-am gândit că e Dani, dar am zis, bă. Bă, eu m-am luptat cu o boxă, mâncava și gura asta, mi-a bubuit timpanele, mâncați-și. Bă, stai mă că eu filmam pe întuneric, acum înțeleg ce are, mă, bă, gata, mă. Vezi, ai grijă cu îi comentezi, că e jale. Bă, îi zi sau mie? Ții. Haideți-ne, bă, eu voiam să stăm afară la un grătar, la o astea, dar e urât, bă, afară, a? Mai țineți minte viețile mele, mașina asta? Ia uite. Eu n-am mai văzut-o de ceva timp. Ia uite-o, mă. Deci viețile mele să mură de nu mai intră minim 3 mașini aici. Minim 3. Incredibil. A venit grătaragiu, șeful grătarelor pe România. Da, păi cred că marea majoritate vin cu mașinile aici, că nu ai decât cu Uber. Ba da, pe e pipera, tata. Nu mai e câmp. Dar ce e vere că n-ai asfalt? Păi da, da, e... Uite, acolo e Cortina. Ce e Cortina? E un complex. Complex rezidențial. Da. Ești caterincos. Sunt actor. Oricum, e mișto. Ce ești actor? Mă joc, mie îmi place să mă joc cu cuvintele, știți? 3 de mă. Ambiție, muncă și determinare. Ia uite, frate. Punem de butelie aici. Au venit cu butelie ca să facem și cartofi prăjiți, că grătarul fără cartofi prăjiți e ca... Zi tu, Dani, ca ce e? Ce? Grătarul fără cartofi e ca... Femeia prost. Cu prostie. Întreabă-mă ce uite să mă gândesc. E bun, mersi. Ce faci, mă, de când nu te-am mai văzut? De ieri. Iar i-ai făcut, mă, de-aia. Nu, de data asta n-avea loc aici. O să vedem când deschide Sneak peek. Kakashi vs. Filmează, mă. Ah, crezi că nu vrei. Da, o să-l pe Dani. Sneak peek, filmat afară. Am crezut că... Mamă, Kakashi vs. Mă rog că ai făcut clipul ăla de la Medita, că nu știam personaje. Nu te-ai uitat? Nu! Ești. Mi-a zis cineva că se bate Obito cu Kakashi și că o să câștige. Nu știu. Nu e niciun Obito. Nu există. Nu există. Cine e ăsta? Nu știu niciun. Nu e niciun Obito. Frumosule, să fii sănătos. Vă popă, viețile mele. Sănătos, fericit. Viața mea, mersi frumos. Să fii sănătos. Bă, tu mi-ai adus, cred că o dublură de-a mea. Mi-ai făcut o clonă și mi-ai Nu, adus-o. o să vezi, eu cred că o să-ți placă. Adică dacă... 100% o să-mi placă. Stai un pic. E greu? Nu e foarte greu. Bă, e tare rău, dar tot ce faci viața mea te fac. Băi, cât de greu. tare e. Bă, este extraordinar, jur, îmi place la nebun. Așa mi-a căzut. Să nu-l vadă nimeni. Mamă, direct la mine în studio merg. Ce faci cu aceea șale ale tale? Suntem pe vlogul ăsta. Iar faci bani din fața mea, să mor eu dacă nu. Eu zic, După și de ziua lui să-i blurezi fața. să-l vioresc. La mulți ani, să trăiește bine. Ăsta, oricum nu-mi place ce mi-ai luat. Bă, nu știu, ea știe că ea am fost... Atunci îmi place. Ia uite pe viețile mele aici. Au venit și ei. A venit viața mea frumoasă. Ce faci, mă? Uita să-i dă bine vagabondule. Auzi, îi dau mesaj, băi, ai uitat de azi? Vii, da? Mamă, bine că mi-ai scris, că eram haos. Ce să-i? Nu mai vine nimeni cu mașina? Ce uitat, măi? Ca unghii ăia. Să zice. Să știi să n-am mai scos piesa, că n-am mai vrut ăsta, ca să știți, Bă, da? frate, minte, o să scoatem piesa, nu la că să scoatem. Ce vă mă pui eu? Nu se văd. Posibil. Băi, eu nu știam că tu ești tot în septembrie, mă, născut. Am fost la ziua lui ăsta acum, cât? 4 zile. Dar nu, ți-ai făcut-o pe 21 sau ceva de genul. Da, bravo. Uite să răstea de fericire, uite, ăsta este de la noi. Asta e ceva, este ceva cadou. Este și ăsta cadou. Îți doresc anul acesta. Stai de la cine, ca să știu, să știu. Toți prietenii tăi, e perfect legal. E perfect. Toți Poți să prietenii deschizi pe mei. cameră. Ți-am adus o pereche de mâini și Nu le-am pot să semnat. cred. Sunt ale tale astea, mă, să mă. Nu pot să cred. Am avut o victorie. Erai deja campion sau după aia?
Băi, ce cât de tare, bă, mersi mult de tot, uite ăsta Ce care e un puteam cadou. să-ți aduc decât ceva amintire? Da, corect. Ce faceți, mă? V-ați spus la caterincă? Da. Ați luat Costi. Bă, câți bani te-ai bate cu Albert într-un meci? Bă, nimic, nu accept eu că e familia Ia să mea. mișcă bine, el n-are frică. Bă, frate. Și eu dacă e să mă bag cu beton, mă distruge. Ce că nu știți ce tot e Costi. Da, și asta. Ca și cum pe mine m-a băgat, da, eu fac duc club, cel mic. Dai 27 lui Costi. Deci e un meci echilibrat. Vrei să vedeți cel mai bun boxer din România? Ia la tele, da, uite. Ține la mine, ia. Banii la cameră. Zic combinația. 1, 2, 3. Mai zi. Să nu dea și umbra, bă, ai grijă că... A dat umbra acum. Dacă ai lăsat garda jos? Nu mă mișcam. E bine să te Adversarul. Umbra, frate, e periculoasă. Niciodată l-ajungi în colț. Oricum ați văzut. A și băut, mă, frate, uite. S-a văzut skill-ul. Eu, Bacovia, ne batem gal? Eu nu sunt cu bătaie, eu sunt cu altele. Știu nici eu. Eu zic la Da, cred că te bat unul vreau. Da, ce hotărât a zis. Eu zic că acolo e ceva, Bacovia, în sinea ta e ceva. Retrag credul, că e direct, adică nu... Bătaia, dar te sparg cu bătaia. Dar zi-mi dacă țin garda bine, fii atent, deci se bagă bărbia. Numărul în bărbie, da? Fii atent, facem acum pentru cei care nu au fost niciodată într-o sală de box. Prima lecție, sunt primul tântălău în sala mea. Trebuie să specificăm primul tântălău care l-a romorât pe Teozeciu. Deci asta clar. Așa, deci, Ia, piciorul stâng în față, da? Că-ți dreptaci. Ai o diagonală între vârful stâng și vârful drept. Chiar ai zis că m-ai omorât într-un meci? stai, mă, stai. Bă, Bacovia pare genul care ți aruncă nisip în ochi. Te mușcă de urechi, ce să le trag? Retrage mâna la apărare. Pleacă cu numărul 2, răsucește șoldul, da? Așa. Și înapoi. Retrage mâna. Asta e. Wow, Teo, Eschiva cum e? Stai în gardă. Păi bun, și dacă tu dai una în bul acum în... Dacă eu îți dau una, trebuie să tărești antebrațul, da? Dă-mi una, dar bine, nu... dă-mi una. A realizat ce a zis pe drum. Ia uite, îți dau croșul de stânga. Acum, duci mâna lateral, da? Ce, asta? Așa, da, lateral, ok? Și revin în gardă. Deci, doar întărești așa, antebrațul, rapid, atât. nu? Atât. Gata, beton, pe veci, să moară. Îl iubesc pe ăsta, nu aveți idee. Îl iubesc la mulți ani, să trăiești 1000 de ani, frate. Cât ați băut, mă, și voi? Hai să vezi mai încolo. Se bată jos și găsești pe încolo. Bătălie totală. Rupți cămășile de pe ei, găsești mâinile pe scaune. Deci primul tău sparring trebuie să-l faci cu Dani. Ai berit-o. Ce faceți, mă? Happy birthday! La mulți ani! Asta e cadou de la date-ul tău și îi dau lui. Mulțumesc din suflet. Ce mai mult? Aveți grijă! Mă bucur mult. Uite, na! Așa! Moșu, vezi că noi ne-am luat după conversații de box aici. Am zis, bă, liniște când vine Moșu. Când vorbiți despre box, La venit, s-a apropiat din like-ul. Da, uite cum sfârâie grătarul. Ne-am apucat de... Păi asta așteptam, mă, tată. Cel mai mult asta îmi doream de la ziua mea, grătarul ăsta, ia uite. Deci vă fac cunoștință cu regele grătarurilor pe România. Sau grătarelor. Eu uite-l mâncați. Ziceți voi viețile în comentarii, că știu că sunteți mulți care v-ați uitat la Naruto. Itachi oricum e regele adevărat. Minato nu se pune problema, e Minato, Jiraiya și mai dai. Bă, da, Jiraiya a fost bătut doar de Pain. De Pain. Da, mă, dar el stătea ochi în ochi așa cu Jiraiya. Ce vă tot? Ai și cu Jiraiya? Eu aici am ieșit în discuție. Aici îi las pe ei doi. Dar lumea nu știe. Eu am crezut că e doar o părere, nici chiar așa. De aici îmi văd de treaba mea. Itachi nu-i făcea nimic cu Sharinganul lui Jiraiya. Cum? De ce? Că nu-l afecta. De ce? Că era puternic, gen nu avea metri, frate. Sharinganul. De ce? Că era cu metri. Bacovia, spune în fața lui Doroftei că tu mă bați pe mine 1v1. Vă spun sincer, îmi bat 1v1 să mor. Dar nu la box. Nu la box. stai un pic, să mă duc. Stați să vă arăt garda, vă arăt garda? Poți să vă arăt garda? Acum am învățat-o. Deci sunt dreptat și piciorul stâng. E bine? Nu. Am învățat prost. Unde? Șefule! Dacă ai simțit mâna mea, deja e un pericol, ești aproape. Atunci trebuie să reacționezi. Am dau, nu? Am trăit să văd și pe asta. Dacă vii de aici... Păi și cum să dau atunci?
Aha! Oh, ia uite. Ai văzut viața mea? Îmi dai un pic genunchiul stâng. Drept. De acord cu mamă, era să mor, ești nebun. Bă, băieți, Nu-i vorbea acolo în spate și dădeam capul, știi? Îmi zicea Costi, cum ar fi mă să-i dea dorul ăsta? Mă mare pom de nicăieri. Să-l lase acolo în buze să nu știe nimeni ce se întâmplă. Și am zis, băi, eu las și tot în frigider și băuturile și tot. Am plecat direct acasă. Ce mai multă greutate. Când împingi din piciorul. Stați așa un pic. Deci vorbim deja de un maestru adevărat. Ce maestru, frate, legendă. Legendă. Maestru Doroftei la poză pe Facebook când eram copil, dar am avut gală la Ploiești și toată familia mea cum crezi că a făcut? Gata, copilul nostru boxier. Dar și am tovară S-a bucurat toată familia mea, mă jur pe ce vreți. Sunt boxeri amatori, boxeri profesioniști. Și unul care a fost și campion mondial la profesioniști și la amatori. Ăla sunt eu. Este cel mai frumos sport din... Nici nu se compară cu nimic altceva în lumea asta. Nimic. Te învați să fii bărbat, să privești. Ce am zis eu acum 15 minute? Că nu-mi place nimic mai rău ca box. tocmai de asta fac tot posibilul să-l promovez. Chiar fac tot posibilul să-l promovez. Cum a citat un poet, dacă toată lumea ar ști box, s-ar numi fotbal. Fotbal! Fotbalul se joacă, boxul nu. Boxul este sport, nu este o bătaie. Și zic, nu te bați. Boxul este sport, boxul este matematică. Depinde, exact, de cine e făcut și depinde de cine e făcut. Eu zic că ai în vlog. Oameni care fac pentru bani, oameni care fac... Nu mă găsim în aceeași categorie. Dar în vlog nu ți-ai pumni în cap. În vlog nu ți-ai pumni în cap. Care e sentimentul, maestre, când ești campion mondial și îți ridică mâna și ești campion mondial? Ce ai simțit atunci în acea... Bă, de La o conferință de presă când m-au prezentat că am semnat și plec la profesioniști. Nu e ușor că un fost boxer amator după viață, eram campion mondial, campion european, dublu medaliat olimpic și multe alte turnee câștigate, să treci la profesioniști la o vârstă. Și le-am spus, o să fiu campion mondial. Toți au zis, da, bravo. N-a crezut nimeni. M-am dat și am zis, ok, să vedeți cum să fiu campion mondial. Toată munca mea și toată dorința mea a fost să ajung acolo. N-am întrebat niciodată de ce mi-l dai pe ăla, pentru ce boxez cu ăla, unde m-au trimis, acolo m-am dus. Nu dai viziunea? La un moment dat i-am zis, da, de ce luăm meciul ăsta? Și antrenorul mi-a zis, Leonard, dacă poți, bine, dacă nu e și o investiție proastă. Și m-am uitat la el și am zis, ok, mulțumesc. Și mi-am dat seama că asta e o lume care trebuie să mergi doar înainte, calci pe cadavru. Bă, frate, nu știu cum îl înțelegeți voi, dar el când vorbește cu mine mi se face pilea de gâine, mă. Nu, da, e vorba... Bă, nu. E vorba, mai este să-mi zici dacă greșesc, e vorba de disciplină în primul rând și încredere de sine. Și să ai încredere... Disciplina o faci prin antrenamente. Păi da! Atâta timp și încrederea vine prin ceea ce faci în sală. Pe soția mea o aduceam tot timpul la antrenamente și arătam, uite ce fac, uite cum am crescut. Dar pe ea n-a avut probleme cum să zică, hai acasă să plecăm, să nu mai face box mai. Da, a fost liniștită tot timpul, că i-am dat încredere. Și lucrurile astea mă ajutau și pe mine să cresc. După ce am terminat antrenamente, deci după o oră jumătate în care eu am făcut antrenament și am muncit, am luat coarda și am sărit o oră non-stop. O oră, da. Fără pauză nimic și asta am Biugi Mafia. Da. În România. Tu mergeam 600, am prea multe opții. Nu, pentru că, frate, stau între cei mai buni. Prima dată, a fost pentru prima dată când eram în Canada, când am zâmbit și am zis, sunt pregătit. Acum poate să vină oricine, că inima este. Trebuie să știi doar să ai forța să ții brațele sus. Prima dată în ring cedează brațele. Prima dată brațele cedează la un boxer. Brațele, pomă picioarele. Dar întâi brațele, să duc brațele jos. Ca să înțelegeți de ce râdeam, e Dani în spate care e știți cum e ranga? Dar deschizi ușa cu ea dacă e lacăt, așa e el. Eu de-aia râdeam, nu, Doamne ferește. Da, un moment în care v-ați îndoit de ce puteți să faceți. Nu, niciodată. M-am îndoit de cei care conduceau. Am luat toată America de la cap la coadă. Vina mea, îmi pare rău. Oh, braț frumos! Oh, braț frumos! Să dea și morții! Nu să mai pun un pahar, îmi pare rău, vă las aici cu maestru. Pentru oamenii tineri, că sunt tineri la Teo, zice pe canal, cât de important e femeia din viața voastră pentru o femeie care era și sport, băi! Da, să sport, nu separat de sport. Bine, cât de important este să alegi o femeie potrivită? Este cel mai important lucru pe care poți să-l faci în viață, să-ți alegi omul potrivit. Omul care să te înțeleagă și tu la rândul tău să o înțelegi. Tu nu trebuie să nu previzi că îți fac sacrificii, nu.
trebuie să existe o chimie între voi. Când se antrenează cineva cu tine, e la fel de pregătit ca tine. Ia zi tata, de nu mai durează mult, suntem aproape gata. Perfect! Da? Atât am vrut să aud. Că mi-au masele de 5 ore de zile. Sper să vă placă acum. Ce ai mă, tată? Cel mai bun grătar. Ziceți voi viețile mele, tata. Fiecăruia dintre voi, tata. Când face grătar, nu s-a terminat tot, să pune stop, direct toată lumea la masă. Mănâncă pe nerespirate. Mamă, și miroase numai a fum. Ia zi, Daniele, cum miroase. Miroase foarte bine. Abia așa să mănânc, mi-e foame. Ia uite, a venit șeful. Oh. Au căzut brațele? Dani, apă. Deci să nu crezi că a curs de la tine. Dacă zici și ea, te minte. A plouat. De-i pice ea. Robert mai lipsea aici, dai la Oradea. E la Oradea viața mea. Ia. Dani, dă o notă la grătarul ăsta. 10. Ce să zică și el? Da, să închizi camera aia odată. Dar ce voi mă la mișto? Dani, tu știi că eu te iubesc. Hai la mișto, mă. De ce? Și că-s beat. Vorbește lumea. Nu se vede, da. Nu, chiar a trecut pe apă, eu am. Era nevoie viața mea. Era nevoie. Să mor de nu-i apă. Închide camera, scoate kendama. Ce mănânci viața mea? Oh! Vă zic sincer, eu adineauri, când m-am văzut, nu eram sigur dacă sunteți mama lui Teo. M-am întâlnit cu mama Cesi, măi, și nu știu ia asta, da, credea că ești sormea, ca idee. Exact. Și am zis, bă, poate nu o fi, să nu zic să vă trăiască băiatul, să înceți, scuze, eu n-am treabă cu. Da, exact. Și de asta vă zic, să vă trăiască băiatul, să rămână, să vă bucurați de el, să fie sănătos și plin de împliniri și de prosperitate. Doamne ajută, Doamne ajută. Riz. Era unul care mergea pe stradă și mergea așa. Și cum merg, și mecherea. Băi, și a trecut o mașină neagră pe lângă el. Când a văzut s-a căzut jos. De ce? De ce a căzut? Dă prost! L-a călcat pe nervi. Dar stai un pic, se scutură, se ridică, să sare repede de jos, bam, se scutură și ea la fugă, bum, bum, și fugea după mașină, și fugea. La un moment dat au rămas gropi în urma lui. De ce? Călca pe gropi. De nervi, gen, a apăsat prea tare, nu știu. Fugea de mâncat pământul. Se oprește la intersecție și vede pe un prieten de-a lui. Se duce la salut, dă mâna cu ăla. Când a dat mâna cu el, i-a căzut mâna lui prietenului. De ce? Era putere de bogat. Mamă, și ne nebunește, frate, și aruncă o privire într-o vitrină, să sparge vitrina. De ce? Aici. Nu știu, să mor. Aruncați o privire. S-a luat cineva de voi? Omul se duce acasă și se culcă. Păi se culcă și cum să te în pat așa, aude. Se scoală speriat. Bă, ce, nimic, caută, să uită, nimic. Se bagă iar în pat, se culcă, aude. Când aprinde lumina, ce crezi că era? Ce faci să vede camera? Mânca rugina caloriferul. Nu mai rău. Să dai zoom-uri pe Preda. Preda, râs sau nu? A fost bună gluma. Zi, a fost bună. Domnul Doroftei. Acum ai luat cu domnul deja, gata. Frate. Nu, deci am aici doi concurenți de la Power Couple. Domnul Doroftei, sunt sigur că nu mă cunoașteți, dar anul ăsta mă duc la Power Couple. Bravo, felicitări. Vă rog frumos să-mi spuneți cum este proba. Au mami. Depinde de calitățile pe care le ai. Îți spune fratele tău, Mi-o dat abdomenul. Abdomenul nu am lucrat. Am lucrat nasul ăsta de mi l-a rupt un grec într-un box de meci. Zi, Andrei, cum iau mami? Domnul Andrei mi-a spus că 100% o duc pentru că eu am burtă. Da, e mai... N-ai nicio problemă. Na, mă? Așa zici. Da, ce faci? Că se clasică. Se clasică. Spunea Daniel că ai căzut, ne gândeam că ți-era vreo palmă la ureche. Ușor. A căzut un pic, Dani, s-a împiedicat aici. La mișto doar. Dar doar s-a împiedicat pentru că e întuneric. Nu da altceva. Nu da altceva. Nu da altceva. De la ce oare?
Ăla nimic. Ești pe filmare. Vine tortul, Dani, mâncăm grătar? N-ai, gata. Trebuie la mulți ani ca de cu tortul. M-am grăbit prea tare cu tortul. Cu el, că nu mai știu. Să face ceva după ce se suflă. Și viețile mele a doua zi sunt mort de oboseală, n-am reușit să dorm. N-am rămas acolo peste noapte și a trebuit să ne trezim să mergem să strângem, după care să avem o întâlnire pentru gala de box care urmează viețile mele, că se face și hai să vedem. Acum să deschidem cadourile. Bă, frate, ce am observat eu aseară, că s-a simțit toată lumea bine. Adică așa am observat eu și sper să fi fost așa. Și le mulțumesc tuturor că au venit, frate, și acum ia să vedem, bă, cadourile, știi cum e. A doua parte cea mai frumoasă. Aici am un creuzet de narghilea de la Nicu și Bela. De fapt, ăsta e creuzet și ăsta e smoke bomb. Deci uite, ăsta practic se pune pe narghilea, aici se pun cărbunii, aici se pune aroma și bam, pui asta aici. Și sunt foarte performante, adică o să-ți reziste și mai mult aroma. Și acum când vine cineva la noi și vrea narghilea, dar nu-l servesc puternic. Servesc chiar puternic. Vă pup, Nicu și Bela, vă mulțumesc. Acum, ăsta e cadou de la Daniel, cred. Și am pus eu în punga asta. Am primit un plic. Plicurile astea sunt cele mai frumoase vieții. Primeam la de-astea în copilărie și mă bucuram cel mai tare, că bănuiesc că știți ce se află în plicul ăsta. Ia uite. Opa. Donație puternică, frate. O donație puternică aici, 250. Lăsăm aici de la Elinca și Mădălin. La mulți ani sănătoși, fericiți și minunați. Eu nu puteam să venim cu mâna în... Băi, vă mulțumesc, eu v-am zis că nu trebuia nimica, gen. Eu m-am bucurat maxim că au venit, frate. Până la urmă despre asta era vorba. Asta mi-am dorit cel mai mult, să vină lumea să se simtă bine. Asta mi-am dorit din suflet. Bă, da proste, pentru donația asta puternică. Și vine Albert la mine, mânca și cura voastră. Ce? Ia, uite, ia să-ți iei și tu ceva. Unchiul ăla, mâncați direct, unchi a fost. Auzi, ia să-ți iei și tu ceva. Și mi-a băgat în buzunar și pagă cum ar veni donație puternică și de la Albert. Și acum cadou de la Daniel. L-am și pe Dani aici, căruia nu i-a venit cadou de viețile mele. O să-l certăm pe vlog, o să-l chem aici. Cum te simți, mă, după noaptea asta legendară pe care ai avut? Epuizat. Ce avem aici? Bănuiesc că un parfum. Da, de la Chanel, Home Sport. Ăsta mi-a luat parfum când mă duc la antrenament cu el. Să miros și eu exemplar, că e alur sport, știi? Hai, bă, Teo, dă-te și tu să miroși mai bine viața mea, niște dale. Miroase fresh. Da, ăsta e bun de dat când mergi la alergat sau de-astea, la antrenamente. Te pup, Dani, te pup viața mea. Ia, avem aici, cred că ăsta e cadou de la Moșu și de la Monica. Ce este, doamne? Fragrance Collection. Tot un parfum, dar ăsta e de la Cedr. Nice. Bă, și cred că ăsta miroase fix dulce, cum îmi place asta. Uitam de ăla, mă. Mamă, fiți atenți câta cadou. Lasă-mi-l direct aici în spate. Uitați-vă câta cadou am primit. Pun pariu pe bani mulți că aici e un Lego de la șmecher. Miroase marfă rău de tot ăsta. Dar trebuie să văd cum miroase pe piele, mă. Ați văzut că parfumele miros diferit pe piele față de cum le miroși prima dată? Da, mă, nu, ăsta e tare rău de tot. Mersi, Moșu, mersi, Moni. Vă pupi. Mergem mai departe, frate. Ia, o pungă de la Cărturești, ia să vedem. Ăsta e de la Bacovia și de la Alexandra. Bă, Gandalf la porțile Moriei. Mamă. Popul ăsta nu-l aveam. Și știi, cred că știți cu toții că sunt fan înrăit Lord of the Rings. Tare rău de tot, ești nebun la cap. Criminal pe ăsta nici nu-l țin în cutie, îl desfac ca să-l văd acolo. Și un joc, What Do You Meme. La ăsta trebuie să ne jucăm, deci fiți atenți, viețile mele. Dacă lăsați în comentarii și vreți și voi, în sezonul 2 de Cazări Periculoase, îl iau pe ăsta să ne jucăm în loc de activity și de alea, să ne luăm la mișto. Asta e top. Bacu, Alexandra, vă mulțumesc din tot sufletul. O să fie foarte productiv jocul ăsta. E și o felicitare. La mulți ani, Teo, îți dorim mult succes, dragoste și o viață împlinită, Alexandra și Bacovia. Și eu vă doresc asemenea. Doamne, ajută să fim cu toții sănătoși și să avem
parte numai de bucurii și de împlinire. Asta doresc la toată lumea. Bă, fiți atenți ce mi-a dat Andrei. Deci asta e o pereche de mânuși pe care el le folosea și le-a avut când era campion, frate, și mi le-a și semnat. Deci ăsta e un cadou tare rău de tot, care chiar înseamnă ceva. Bă, Andrei, mersi din suflet, frate, dar nu trebuia. Mi se pare chiar un efort mare. De fapt, nu efort. Nu știu, e un gest, da, e un gest frumos. Parcă prea frumos. Mersi din suflet. Și moșul a făcut asta la Power Couple și tot așa. Băi, avea un pic plângeam. Ești nebun la cap. Vă mulțumesc din tot sufletul. Vă pup și vă îmbrățișez pe amândoi. Tu mi-ai trimis, mă, screenshot cu ce mi-ai luat, cu ce mi-ai comandat? Ia, trimitem cu tot, facem reacție live. Că știți care e faza? Cadoul lui viețile mele o să fie când o să fiu plecat. Știți că v-am zis că o să plec. De ce s-a stins lumina asta? E vreun semn, Teo? Da, e semn că nu mai are baterie. Stai și noi așa fără lumină, cred că nu se vede rău viețile mele, deci cred că e regulă. Așa vă ziceam că o să fiu plecat o lună, toată luna octombrie. Monteil, Paris. Ăsta cred că e alt parfum, de la Andrei și Adnana. Ia să vedem. Mamă, ia vezi cum e împachetat. Ia vezi, bă, zici că e elixir. Mamă, e șmecher rău de tot. Îmi place maxim. Îmi place mult rău de tot. Seamănă cu ăla de la Kilian. Și astea de la Kilian îmi plac maxim. Vă pop și vă îmbrățișez și vă mulțumesc din suflet. Next. Ia să luăm punga asta mare aici. Asta e ăla de la Mihai. Ia vedeți viețile mele, Kakashi versus Obito. Kakashi cu Obito, tare rău de tot, dar știți care e faza? Dacă nu v-ați uitat la Naruto, ăsta e un pic de spoiler. Ce să facem? Punem aici. Mi-ai trimis, mă? Ia, mă. Băi, eu ți-am luat așa că efectiv chiar nu știam ce să-ți iau. Și ceva să poți. E clar, mi-a luat, cred că un rahat, dacă zici așa. Ia. Știam că o să-l pot. Bă, ce tare! Deci mi-ai luat tricou cu gira aia, care ați stabilit voi că e cel mai slab aseară, dacă ți-aduci discuția. Deci tu, bă, tu având în vedere că mi-ai luat tricou cu gira aia, trebuia să zici că ăla e cel mai puternic. Și tu, fraie. Dar erai în condițiile în care erai. Și mi-ai luat pachet de cărți, mă, cu Naruto, mâncați-a și gura ta. Tare rău de tot. Bă, tare rău de tot. Deci îmi place maxim. Maxim, îmi place și abia aștept să-l văd. Vino încoa. Te pupă, fratele. Te pup. Opa! Ne-am pupat pe bot, să știți. Bă, Cesi m-a ținut în suspans atât de tare. De fapt, mă ține. Bine, de fapt, tot îmi zice, hai să zic ce ți-am luat, hai să zic ce ți-am luat, că nu a ajuns încă. Și tu nu vrei. Și eu nu vreau, nu. Parcă, oricum, până la urmă o să rog și pe ea, viețile, să ne dea un screenshot sau ceva când ajunge acasă, să vedem ce ne-a luat și ea. Până atunci, hai să vedem ce e aici. Facem unboxing direct, așa, deci eu zic că e mare Lego. Așa, ne-am mutat aici viețile mele, că e jale. Deci, uite, se vede că e de la Cărturești, dar... Bă, nu pot să cred așa ceva. Stai așa. Ce-o fi aici, mă, mâncați-și? Bă, e ceva mare, mâncați-și. Și ia. Ce e asta, mă? Ceva cu stăpânul inelelor. Tablă de șah. Mamă, bă! E șah? Da, uite, fii atent, e aici Frodo cu Gandalf și cu ăștia. Și uite, are și aici agenda asta cu Lord of the Rings. Mamă, păi și stai, uite-le aici, mă, uite-le aici, uite-le aici, în dreapta. Bă! Uite cum sunt! Mamă, cât de tare! Și astea toate sunt personaje. Uite-l pe Gandalf. Bă, uite hobiții. Du-te, bă, că nu cred așa ceva. Bă, frate, cât de șmecher. Hai, te fac un joc? Nu știu să mă joc, dar învăț. Uite statuile. Mâncați-aș gura ta. Uite turnul, frate. Cât de șmecher e, bă, e tare rău de tot. Mersi mult, bă, Giovanni, te pup, frate. Giovanni și Gebi, vă pup pe amândoi și vă mulțumesc. Ăsta merge undeva în studio, pus bine și frumos așa. Oricum, bă, șmecher rău de tot. Și cum e și harta de se vede pe aici. Ai văzut? E și în relief așa un pic. Deci aici e un geam și jos e harta, dar nu se vede foarte bine pe cameră. Sunt de pus acolo pe lateral. Da, cred că dacă nu te mai joci sau cu ce te joci. Excelent, bă, cât de tare e, incredibil. Și mai avem viețile mele, cadoul ăsta este de la Costi și Tina. Și avem o geantă de la Nike, de asta de sport. Sau de când plec eu, o zi, două, până expediții, până alea. Și ce zic? Și mi-a zis așa că înăuntru
Ce ți-am zis? Auzi, înăuntru să iei pe prietenii tăi și brandurile cu care am colaborat eu. Aici a greșit. Mi-a adus în loc de ciugradler ursul scumper. Tot cu lămâie. Tot cu lămâie, Leitz și Tommy. Nu înțelegeam eu. Înăuntru vezi că ai și cadouri de la prietenii tăi și ai zis, mă, care prieteni? E, o să vezi tu, o să vezi. Tare, Caterinca rău. Și viețile mele. Ia uitați ăsta cum e, bă. Bă, cât de tare e, bă, frate. Uite, ce țâțici are. Punem tot așa în studio acolo. Nu viața mea. Te punem în studio. Hai, nu râde că n-am glumit, n-am făcut nicio glumă. Nu mai râde și tu așa la orice. Hai, mă, viața mea, stai serios un pic. Viețe, și a venit, eu eram cu Dani la o partidă de șah. Unul mai prost ca altul, că nu știm să ne jucăm. Și a venit Alin cu cadou. Și bine, a venit cu 2 cadouri. Ia uite, papi mică, ce face iubirea mea mică, mă? Bă, eu sunt Teo. Oh, gata, nu te mai ating, gata, iubita mea, nimica nu-ți fac. Deci fiți atenți, vezi, cadou de la Alin scrie așa aici: de ascultat în drumul nostru către 2 milioane de abonați, nostru pentru că acum visul tău este și visul nostru. Frumos. Frumos foc. Frumos foc, îmi place. Îl deschid cu grijă. Nu. Mamă, mi-a făcut pasă. Pungă. Cred că da. Uite, ia, stai așa. Ia vezi, bă, ăsta e ambalajul gen. Da. Așa, deci sunt eu cu Albert și cu Smiley, 2 milioane de abonați. Uite-l pe Alina aici, uite-l pe Dani și pe Robert. Du-te, bă, că nu te cred. Ce tare. Așa, și poate sunt piesele. Bine, aici trebuia să fie ceva diferit, dar nu a ieșit la print. Dar n-am mai avut timp. Este Smiley cu Teo10 VTM, Teo10 Albert Năbână Unreleased, gen Imogen, Teo10 Shelly și e practic dis de la mare să-l pun pe așa. Bă, cât de tare, frate. Cât de principal tare. era grafica pentru cadou, gen. Asta? Da, are cadou de fapt. Bă, da, dar e tare rău de tot, gen. În legătură cu piesa, viețile mele momentan este în stand-by. Așteptăm un răspuns și o să fiu și eu plecat acum o lună de zile, toată luna octombrie. O să fie și Albert plecat în America. Deci nu reușim să ne adunăm, să ne găsim la studio, să mai modificăm ce e de modificat și totodată așteptăm și răspunsul, deci în pending momentan. Bă, e tare rău cadou, mersi din suflet, frate. Îmi pare rău că n-ai putut să ajungi aseară, că a fost tare, ne-am distrat, am râs rău de tot. S-a făcut viața mea rangă. Și acum mai e cadou Cesimei, să-l văd și eu. Și mai e un cadou care a venit acum, mi-a trimis și pe mesaj că a venit cadou și mi-l trimite acum. Băi, ia vedeți că ne-am împrietenit până una alta. Ce mă, vrei să vii până la mine? Am vrut să vină la mine. Iubirea mea. Ce vede? Oh, Doamne, că nu mai pot de ea. Dar ce păr ai tu, mă. Asta e, mă, cel mai frumos cadou. Mamă, cred că ți-am urlat în ureche, puiul meu frumos, să mă ierți. Opa. Ia să dați subscribe. Eu stau cu emoții că poate plânge în orice secundă și mă panichez. Viețile mele a venit și cadoul de la șef. Mi-a zis de fapt de unul care e ăsta. Bă, dar e foarte ciudată cutia, că nu iese ăsta. Și o statuetă, deci... bă. E statuetă cu Mihail, frate, uite cât de tare e. Cât de tare e. Bă, este senzațional. Știam, mă, că îmi place, că uite și inelul ăsta pe care l-am îl are și Robert, la fel, e tot cu Mihail. Mersi, bă, șef. Criminal. Ia uitați-vă pe cine mea aici, pe iubirea mea mică. Hello, bună ziua. Îți place, mă? Este incredibil. E tare rău de tot. Tare rău, zici că e din altă lume, așa. A venit momentul să-mi arăt și mie cadou, că n-ajunge până plecăm și măcar să știu și eu. Îmi arăți un screenshot sau ce faci? Să știi că l-am comandat de mult timp, adică nu e că am lăsat pe ultima 100 de metri și că n-a venit.
Dar vine de foarte departe și durează o grămadă. Ce merg la mă, e la în țară străine, ceva. Da. Deci cum fac? Îți arăt poză? Da, eu așa zic. Nu, viețile mele mai bine poză. Ce mi-ai luat, mă, ce mi-ai luat? Ai găsit-o? Nu pot să cred! Și ți le-am luat pe toate. Yeah! Ai cutie, da, e așa. Nu pot să cred! Serios, sigur îți place. Păi, bebe, eu ți-am ghicit de fapt cadou când eram aici, am pe canapea și am zis nu am găsit de ăla, am căutat, am luat altceva. Și unde ai găsit de ăla? În Japonia. Aveau doar acolo, ce știi că m-am și acum chinuit. sunt sold out, adică nu mai am prins foarte... Păi știu că sunt sold out. Cum le-am căutat, le-am... Wow! Deci astea blind box pe care le-am găsit, știți că noi am deschis de-a lungul timpului și cu Naruto, am deschis și cu așa, uite, și există cu Pop Mart colecție Lord of the Rings, tot așa set, gen uite, figurine cum ar veni. Și am căutat viețile, cred că o săptămână întreagă să comandăm și noi și n-am găsit. Dar uite că a găsit altcineva. Și mă cheri tata mic a găsit. Da, și am găsit ca să-ți iau cu o cutie mare, ca să poți să o întorci așa și să o faci așa, da, și să pui acolo pe el. Ce tare, îți mulțumesc mult. Deci Sigur facem îți place? normal, deci facem opening când vine. Nice, abia aștept. Când ne întoarcem noi de acolo. Când ne întoarcem noi de acolo, da. Facem opening acolo, abia aștept. Mulțumesc, iubita mea. Și viețile mele, cam asta a fost și vlogul aniversar de anul ăsta. Vă mulțumesc din suflet, puii mei, pentru absolut tot, frate. Pentru fiecare like, pentru fiecare click, pentru fiecare urare, pentru fiecare mesaj, pentru orice. Și Doamne ajută la mai mulți ani să petrecem aici împreună pe canal, frate, în familie. Vă pup, vă doresc tot binele din lume, multă sănătate și bucurie și împlinire. Aveți grijă de voi. Vă pupi, pa, pa!